Salutare și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un vlog în care ne vom plimba cu orălele. Vedeți? Dar le vedeți foarte bine. Adică nu știu sigur dacă s-au văzut pentru că filmez cu telefonul. Da. Îmi voi cumpăra și o cameră de filmat. Holy shit, o pasăre moartă. Ok, deci... Op. Am dat niște piatră și mi-am pierdut controlul. Op, dar ia că suntem pe niște pietri. Gata. Nu am mai filmat atât de mult timp, pentru că nu am avut și eu timp cu testele de la școală, cu tezele, cu testele. Așa, avem și acolo. Și da. Op. Astăzi ne vom plimba pe role. Vă voi arăta și unde stau, dacă vreți. Este doritori. În fine, nu știu ce. În fine. Și da. Nu știu ce să vă mai zic. Și vreau mai mult să-mi spuneți în comentarii acolo jos ce să mai postez. Da. Adică pui mei, nu știu ce să mai postez și de-aia nu prea mai postat. Dar nu chiar din cauza asta. Puteți așa că vreau să vă arăt ceva acolo în spate. Op. Să mergem. Da. Hop. Mi-am dat iar într-o piatră și acum am stat în partiu. Adică meu nu mi-e de cald, chiar dacă sunt în tricou și pantaloni scurți. Sunt vreo 30 de grade afară. Să vă arăt ceva minunat. Nu știu dacă se va vedea, dar să mă scuzați dacă nu se vede. Deci aici este o apă curgătoare, unde erau de mai pește și mare otrăvit și... Stați, sper să vedeți. Aceia albi de acolo. Da, și dacă îmi cade telefonul în apă, am băbuit. Îmi cade telefon. Mi-am dat și reparat pentru că acela mi-a căzut tot așa în apă când am vrut să filmez un video. Dar pe bune, chiar ieri mi-a căzut și l-am dus la reparat. Pardon. Și da, deci nu știu ce să mai fac. Da, deci doar ne plimbăm pe role printre satul. Veți vedea și voi satul meu, adică sunteți săritori de a vedea. Sper că s-a văzut ceva. Și acum hai să vă mai arăt un loc. Dar nu știu eu acum s-a întors aici. Deci bine se vede aceea. Uitați cât de mare este aici. Jos. Acolo jos, scuzați-mă. Acolo jos e alb. Dacă te vezi, ce naiba. Ieri aceea apă, dar nu cred că s-a auzit aceia albi. Ieri aceea apa era roșie toată. Stați așa, revin imediat. Ok, am revenit. A trebuit să pun un pic pauză. M-a strigat un prieten și ce naiba. Da. Da, deci, dacă vă jucați Growtopia, un joc foarte fain după părerea mea, vă voi arăta așa poze fix aici, pentru că vedeți, dacă o voi pune, dar să nu uit, că dacă uit, să scuzați dacă uit, în fine, vă voi arăta și numele mapei mele, vă veți scrie, uitați chiar aici. Deci chiar aici pe pălăria mea. Aici. Pe cap. Chiar aici îl voi scrie. Este ZDFV3. Să nu uitați să dați un rate 5 bară / rate 5.99. Ca să, dacă ajungem în top rate, o să facem un giveaway cu un Diamond Lock. Da, deci sunt rar pe Growtopia, sunt pur.
adică am 15 diamond locuri, o să fie încă 100, adică în fine, am 15 diamond locuri și încă 50, care voi transforma, da, am Devil Wings, mi-am făcut alt cont și mă cheamă mr.zintrex, Mr. Zintrex, op, bă, ce-am dat într-o piatră. Așa, deci mă cheamă mr. Zintrex, da, am level, nu știu ce level am, pentru că acum nici n-am nept să mă uit, să vă zic. Da, deci, să apăs la suma de 150 de abonați, va fi, deci, pardon, la suma de 150 de abonați, voi face acel giveaway și la 20 de 10 rateuri, nu, la 20 de rateuri, pentru că am deja 15 rateuri și nu se vede și ca dracu. Da, scătați de înjurătură. Da, și deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un subscribe pentru a fi acel giveaway de un diamond lock. Voi alege dintre să fie cât mai multe comentarii pentru că să nu fie doar unul. Da, și da. Să nu uitați să intrați pe mapa care am scris-o chiar aici, atunci, cu culoarea albă sau neagră, nu știu cum a fost. Și da, deci nu uitați să apăsați subscribe, pe butonul de like, de subscribe, să vă abonați. Bye bye, opa! Hai! Stați un pic.